La un moment dat este ok. En deux mots. În două cuvinte. Ça, c'est les paroles d'un homme, pas d'une femme. Cuvintele unui bărbat, nu cuvintele unei Il se femei. passe quelque chose. Ceva se întâmplă. Amen. Aujourd'hui, c'est la même chose. Astăzi este același lucru. Parce que c'est un Dieu du présent. Pentru că este un Dumnezeu al prezentului. Gloire à Dieu. Slavă Domnului. Alors aujourd'hui, je voudrais vous parler de la foi d'Abraham. Astăzi aș vrea să vă vorbesc despre credința Mais on lui ne va pas Abraham. mettre cette foi uniquement sur le dos d'Abraham. Dar nu vom pune această credință doar pe spatele lui On Abraham. voudrait que cette foi d'Abraham aujourd'hui soit des vagues qui descendent sur chacun. Am vrea ca această credință să fie valul care scoboară peste fiecare. Amen. Nous savons qu'il y a certains hommes dans la Bible Deci știm că sunt anumiți oameni în qui Biblie ont été des modèles pour nous. care au fost modele pentru noi. Non pas simplement pour qu'on les mette dans des vitrines, Nu doar ca să le punem în vitrine, mais afin que nous puissions être identifiés à eux. ci să fim identificați cu Que nous ei. puissions avoir l'esprit de la foi Să d'Abraham. avem Duhul credinței lui Que nous Abraham. puissions avoir cette nature de Joseph Să dans la avem această Bible. natură a lui Iosif din Biblie. Tous ces modèles-là, Toate aceste modele. c'est afin de recevoir leur état d'esprit dans notre Este ca să cœur. primim starea lor de Duh în inima noastră. Et pas simplement se deviennent des personnages uniquement historiques. Și nu doar să devină personaje Et istorice. comme je vous le dis, comme vous savez, il y a des musées de cire. Și știți cum v-am spus, sunt muzee de Avec ceară. tous ces hommes importants qui étaient sur la terre. Toți acești oameni importanți care au fost pe pământ, Mais ils sont simplement des hommes de cire. dar sunt doar oameni de ceară. Mais là, ce sont des hommes avec un état d'esprit que encore aujourd'hui nous pouvons les Dar bénéficier. aici sunt oameni cu o stare de Duh care noi putem să beneficiem de pe urma lor. Gloire à Dieu. Amen. Alors, comme je vais vous parler de la foi, Cum aș vrea să vorbesc despre on credință, ne va pas faire toutes des définitions sur la foi. nu să facem tot felul de definiții despre La credință. Bible est claire dans Hébreux chapitre 11. Biblia este clară în Evrei 11. La foi est Credința une démonstration este o demonstrare de ce qu'on espère. de ceea ce ne dăjduim C'est une ferme assurance. și este o fermă siguranță. Amen. Et j'aime ce mot démonstration. Și îmi place acest cuvânt demonstrare. Gloire à Dieu, parce que nous sommes des êtres vivants Noi suntem ființe qui vii doivent être actifs. care trebuie să fie active. Vous devez toujours démontrer ce que vous avez dans votre cœur. Trebuie să arătați ceea ce aveți în inima Les voastră. gens attendent pas simplement des paroles, Oamenii nu așteaptă doar cuvinte, mais une démonstration de ci vos o paroles. demonstrație a cuvintelor voastre. Amen. N'aimez pas seulement en parole, la Bible Nu dit, iubiți numai în cuvânt spre mais en Biblie, acte et en ci cu vérité. fapta și cu adevăr. Et j'aime ce Dieu qui nous demande des actes, Și ne une place démonstration. acest Dumnezeu care ne cere fapte, o Gloire à demonstrație. Dieu. Parce que quand vous êtes en action, Pentru că atunci când sunteți în acțiune, comme le disait mon frère Dieudonné, fratele vous Diodone, verrez aussi Dieu agir. îl veți vedea pe Dumnezeu la lucru. Amen. Démonstration. Demonstrație. Démontre quelque chose. Arată ceva Devant le Seigneur. în fața Domnului. Dieu attend des actes. Dumnezeu așteaptă fapte. Amen. Alors, la foi, elle n'est pas basée, et j'aime mettre les points sur les i, Credința nu este bazată, și îmi place să spun punctul pe I, sur l'imagination. pe imaginație. Vous vous étendez là sur votre lit Sunteți în pat et vous commencez à voyager dans d'autres planètes. și începeți să călătoriți pe alte planete. Oh, ce serait bien. Ar fi bine asta. Alors vous commencez à imaginer. Începeți să vă imaginați. Il y a beaucoup de personnes qui ont un grand potentiel émotionnel Sunt multe persoane care au un mare potențial emoțional et qui n'ont rien dans la foi. și care nu au nimic în credință. Alors leur vie n'est que des émotions, de l'imagination. Și viața lor este doar emoții, imaginație. Mais tout cela doit être ramené à la Bible. Dar toate astea trebuie adus la Biblie. Dieu nous a fait avec un potentiel d'émotion, Dumnezeu ne-a făcut cu un potențial de mais ce emoții, n'est pas les émotions qui doivent nous conduire, dar nu emoțiile trebuie să ne mais conducă, c'est la parole de Dieu. ci cuvântul lui Dumnezeu. Ainsi, la foi n'est pas basée sur l'imagination, Așa credința nu este bazată pe qui imaginație, est un produit des émotions aussi. care este un produs al emoțiilor. Elle n'est pas aussi basée sur un désir personnel. Nu este bazată pe o dorință personală. C'est-à-dire, je désire cela. Dacă eu doresc asta. La foi, elle est basée sur la volonté de Dieu. Credința este bazată pe voia lui Dumnezeu. Amen. Quelle est la volonté de Dieu? Care este voia lui Dumnezeu în viața mea? Parfois, nous faisons de nos désirs les désirs de Dieu. Toate noi facem din dorințele noastre dorințe de Alors nous Dumnezeu. commençons à chercher des signes pour que nos désirs soient les désirs de Dieu. Începem să căutăm semn ca dorințele noastre să fie dorințele lui Vous Dumnezeu. savez, la volonté de Dieu, elle est unique. Și voia lui Dumnezeu este unică. Elle est parfois comme un fil. Este câteodată ca un fir. Il faut la saisir. Trebuie să-l iei. Mais c'est seulement là qu'il y a la vraie bénédiction. Doar acolo este adevărata Sachez binecuvântare. une chose, le diable connaît la manière de Dieu de démontrer sa volonté. Să știți un lucru, că diavolul cunoaște voia lui Dumnezeu ca să-și arate voia lui. Et le diable est un imitateur. Și diavolul este un imitator. Vous savez que Dieu a déjà tout préparé pour nous.
Dumnezeu a pregătit totul pentru noi. Tout ce que nous avons besoin, il les a déjà tout préparé. Tot ceea ce avem nevoie l-a pregătit Et deja. le diable sait. Și diavolul știe. Et il va vous donner quelque chose, une imitation. Și vă va da o imitare. O La imitație bénédiction qu'il a préparée. de binecuvântare Et care el va a essayer de pregătit. tout faire, vous faire croire que c'est ça la promesse de Dieu. Va încerca să vă fac să credeți că aceasta este promisiunea lui Et si Dumnezeu. vous n'êtes pas basé sur la Bible, Și dacă nu sunteți bazați pe Biblie, vous allez vous laisser conduire. vă veți lăsa călăuziți. Déception. Decepție. Déception. Peste decepție. Pourquoi? Ça ressemblait. Pentru că semăna, Il y avait des choses qui ressemblaient. erau lucruri care semănau. Vous savez, parfois, il y a des gens qui ressemblent à certains chanteurs. Știți, sunt oameni care seamănă cu anumiți Je cântăreți. sais qu'il y en a qui essaient de ressembler à Elvis Presley. Unii încearcă să semne cu Elvis Presley. Hein, vous les voyez là sur des affiches, Îi là, vedeți pe afișe en acolo, souvenir de. în amintirea. Mais si vous regardez plus près, Dacă vă uitați mai de aproape, c'est pas Elvis Presley. nu este Elvis Presley. Ainsi, si vous regardez plus près, toutes les choses que le diable présente, Și dacă vă uitați mai de aproape la toate lucrurile care diavolul ne prezintă, il y a quelque chose qui cloche. ceva nu e în regulă. C'était bon, ça ressemblait. Era bine semăna. Mais non, là, il y a un point. Nu, aici este un Dieu est parfait. Dumnezeu este perfect. Amen. Que le Seigneur soit béni. Domnul să fie binecuvântat. Donc, la foi est basée uniquement sur la volonté de Deci, Dieu, credința este bazată doar pe voia lui que Dumnezeu, nous trouvons dans la parole de care o Dieu. găsim în cuvântul lui Dumnezeu. Et Dieu peut nous faire bénéficier aussi de sa voix personnelle. Dumnezeu poate să ne facă să beneficiem de voia lui personală. Amen. Donc, la foi, si elle est basée sur la parole de Dieu, Dacă credința este bazată pe cuvântul lui elle est Dumnezeu, basée sur les écrits, este bazată pe ceea ce este scris, et elle est aussi basée sur ce que Dieu nous dit personnellement. este de asemenea bazată pe ceea ce ne spune Dumnezeu personal. Abraham Avram n'avait pas la Torah, nu avea Tora, il n'avait pas la parole écrite, nu avea cuvântul scris, mais quelque chose, la parole est venue dans son dar cœur. cuvântul a venit în inima lui. La voix de Dieu a Vocea lui parlé. Dumnezeu a vorbit. Et c'était cette parole-là qui était la fondation de sa foi. Și acel cuvânt era temelia credinței lui. Amen. Alors, c'est vrai qu'à l'époque, ils étaient peut-être plus démunis que nous. Este adevărat, în acea epocă erau poate mai săraci ca noi. Ils n'avaient pas quelqu'un qui pouvait leur prêter une Bible. Nu era cineva poate care să le împrumute o Biblie. Ils n'avaient pas un magnétoscope. J'allais dire un magnétoscope. Non, c'est un magnétophone hein, à l'époque, c'est vrai. Non. Ou une cassette. Nu avea un magnetofon, o casetă. Ça, c'était mon époque, Era din magnétophone. epoca mea. Pour écouter une prédication. Ca să asculte o predică. Non, il ne pouvait que se baser. Seigneur, parle-moi. El se putea baza doar pe Doamne, vorbește. Pas de Bible, pas de brochure, Nici o Biblie, nici o broșură, pas de cassettophone, nici un casetofon de lecteur CD. sau lector CD. Simplement tenu à la voix de Dieu. Doar ținut la vocea lui Dumnezeu. Abraham, Abraham, Avram, quitte ton pays. părăsește țara. Il pouvait dire, mais Ce să spună? est-ce que c'est vraiment la voix de Dieu? Dar oare este vocea lui Dumnezeu Est-ce que adevărat? c'est mon imagination? Sau este imaginația mea? Et pourtant, Dieu avait son moyen de parler à cette époque, Și totuși Dumnezeu avea felul lui de a vorbi în acea epocă, parler directement au cœur. să vorbească direct inimii. Et il le fait encore aujourd'hui. Și o face încă astăzi. Aujourd'hui, on est complet. Astăzi suntem umpluți Pour que nous puissions être des hommes de foi. ca să fim oameni ai Dieu credinței. parle par la Bible. Dumnezeu vorbește prin Biblie, Dieu parle par des brochures, prin broșuri, par Internet, prin internet, par des vidéos, prin video, par sa voix personnelle. vocea lui personală. Il a tant de manières de nous El parler. are atâtea mijloace de a ne vorbi. Gloire à Dieu. Amen. Slavă Domnului. Alors, la Bible nous dit aussi que la foi vient de ce qu'on entend. Biblia ne spune de asemenea că credința vine de la ceea ce auzim. Et la Bible ajoute, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Și Biblia adaugă ceea ce auzim vine din cuvântul lui Dumnezeu. Donc, si la foi vient de ce qu'on entend, Dacă credința vine de la ceea ce il auzim, est important pour nous de fermer nos oreilles à toutes les autres voix qui ne correspondent pas à la parole. este important pentru noi să închidem urechile la toate vocile care nu corespund la cuvânt. Amen. Et là, nous devons exercer aussi Și aici noi trebuie să exersăm de asemenea notre volonté voința noastră. de fermer nos oreilles à tout ce qui ne correspond pas à la voix de Dieu. De a închide urechile la tot ce nu corespunde cu vocea lui Dumnezeu. Je me souviens, un jour, il y a quelqu'un qui avait visité un pasteur Îmi amintesc că într-o zi cineva a vizitat un păstor et qui a dit, oh frère, tu sais, cette sœur-là. a spus, știi frate, Elle est comme ça, elle est comme acea ça. soră este așa, așa. Alors, lui, il voulait fermer parce qu'il sentait que ce n'était pas la voix de Dieu. Pentru că păstorul simțea că nu era vocea lui Il voulait Dumnezeu. fermer ses oreilles. Vrea să-și închide urechile. Alors, il dit à la sœur, est-ce que vous avez un téléphone?
Le frère dit, il avait été visité une soeur, est-ce que vous avez un téléphone? Și am întrebat, aveți un telefon? Elle dit oui. A spus da. Donnez-moi le téléphone. Dați-mi telefon. Le numéro de téléphone de la sœur que vous dites qu'elle n'est pas si extraordinaire. Numărul de telefon de la soră care spuneți că nu prea este extraordinar. Dites-lui à elle. Moi, je veux rien entendre. Eu nu vreau să aud nimic. Ah non, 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 je ne veux pas ça. Nu fac asta. Bien souvent, nous ouvrons nos oreilles à tout ce qui nous pollue spirituellement. Deseori noi deschidem urechile la ceea ce ne poluează spiritual. Et si la parole vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la Bible, Și dacă cuvântul vine de la ceea ce auzim și cuvântul vine din Biblie, cette foi-là qui vient de la Bible, această credință care vine din Biblie, alors fermons nos oreilles să închidem urechile de tous les mensonges du diable la toate minciunile diavolului, qui veulent nous ébranler dans notre foi. care vrea să ne clatine în credința noastră. La foi, elle doit être protégée. Credința trebuie să fie protejată. Elle doit être un récepteur qui entend que la parole de Dieu. Trebuie să fie un receptor care să audă doar cuvântul lui Dumnezeu. Fermez vos oreilles. Închideți-vă urechile. Vous savez, si Abraham a pu vivre les promesses de Dieu, Știți, dacă Avram a putut să trăiască promisiunile lui Dumnezeu, est-ce que vous ne croyez pas que le diable est venu dans son oreille? oare nu credeți că diavolul n-a venit la urechea lui Il a dit, mais Abraham, și a spus, dar Avram, sois réaliste. fii realist. Je sais bien que tu es un homme de foi. Știu că ești un om al Et je credinței t'honore pour și cela. te onorez pentru Parce que asta. vous savez, le diable sait vous louer aussi. Hein. Și spune că diavolul știe să vă laude, Mais sois réaliste. dar Hein. fii realist. À ton âge, La vârsta ta, il a fermé ses oreilles el a închis à tout ce qui ne urechile lui correspondait pas à la parole de Dieu. la tot ce nu corespundea cu cuvântul lui Dumnezeu. Afin que sa foi ne soit pas ébranlée. Ca credința lui să nu fie zguduită. Alors, je voudrais qu'on puisse ensemble analyser Aș vrea ca împreună să analizăm l'attitude d'Abraham. atitudinea lui Avram. Après avoir entendu la parole de Dieu. După ce a auzit cuvântul lui Dumnezeu. Amen. Et si vous regardez bien, on va prendre tout doucement, il y a Vom lua beaucoup de choses à prendre là. Sunt multe lucruri de luat de Au aici. verset 17, La versetul 17. je t'ai établi père d'un grand nombre de nations. Il est notre père devant celui auquel il a cru, Dieu qui donne la vie aux morts et qui appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Te-am rânduit să fii tatăl multor neamuri. El, adică este tatăl nostru înainte de Dumnezeu în care a crezut, care înviază morți și care cheamă lucrurile care nu sunt ca și cum ar fi. Voilà. La Bible dit que Abraham n'était pas uniquement le père d'Israël, Biblia spune că Avram nu era doar tatăl lui Israel, mais d'un grand nombre de nations. ci tatăl unor mare număr de națiuni. Ça, c'est une prophétie Aceasta este o profeție sur le fait que Abraham est le père des croyants. despre faptul că Avram este tatăl credincioșilor. Beaucoup de pharisiens ont eu la prétention Mulți farisei au avut pretenția de monopoliser la paternité d'Abraham. să monopolizeze paternitatea lui Avram. Abraham est notre père. Avram este tatăl nostru. On n'est pas comme les autres, les Nu païens. suntem ca ceilalți, ca Et păgânii. l'apôtre Paul, Și Apostolul dans Pavel, l'épître aux Romains în Epistola et Romani dans l'épître aux Éphésiens, și în Efeseni, il nous montre ne arată qu'en fin de compte, Abraham că, de fapt, Avram est le père d'une multitude de nations. este tatăl la multe națiuni. Et beaucoup de juifs n'ont pas fait attention à cette prophétie. Și mulți evrei nu au dat atenție la această profeție. Nous, on est le peuple A élu. spus, noi suntem poporul ales. Et notre père, c'est Abraham. Și tatăl nostru este Avram. Il n'est pas le père des païens, des autres Nu este nations. tatăl păgânilor la celelalte Et Paul națiuni. devait rappeler à ces gens qui étaient sous la loi, esclaves de la loi, Și Pavel trebuia să reamintească la acești oameni care erau sclavi ce legii, mystère. această taină. C'est que Dieu, Este că Dumnezeu il est aussi le sauveur des nations. este de asemenea și mântuitorul națiunilor. Et qu'Abraham n'est pas le père uniquement des circoncis et des incirconcis qui croient qu'ils sont justifiés par Și Dieu. că Avram nu este doar tatăl celor tăiați în împrejur, și celor netăiați în împrejur care cred în Dumnezeu. Amen. On nous parle aussi au verset 18 Se vorbește la versetul 18, de telle sera ta postérité. așa va fi sămânța ta. Le verset 18 nous parle de grand nombre de nations. C'est répété encore une fois. Versetul 18 ne vorbește despre numărul a multor neamuri. Voilà maintenant un mystère qui est révélé. Acum, iată o taină care este descoperită. Notre père est Abraham. Tatăl nostru este Avram. Nous sommes de cette semence-là. Noi suntem din acea sămânță.
din cauza credinței noastre. C'est pas limité pour Israël. Nu s-a limitat doar la Israel. Allons plus loin. Mergem mai departe. Verset 19. Versetul 19. Et sans faiblir dans la foi, il ne considéra point que son corps était déjà usé, puisqu'il avait près de 100 ans et que Sarah n'était plus en état d'avoir des enfants. Și fiindcă n-a fost slab în credință, el nu s-a uitat la trupul său, care era îmbătrânit, avea aproape 100 de ani, nici la faptul că Sara nu mai putea să aibă copii. Pourquoi j'ai dit tantôt qu'Abraham était un monument de la foi? De ce am spus mai devreme că Avram a fost un monument al credinței? Parce que Abraham avait une foi constante, stable. Pentru că Avram avea o credință stabilă, constantă. On nous dit comme ça que sans faiblir Ni se spune așa, fără să slăbească dans la foi. în credință. Bien souvent, nous croyons, oh, aujourd'hui c'était bien la réunion. Deseori noi spunem, astăzi a fost Ah, bine ça la existe maintenant, tout est possible à Dieu, certainement. Este posibil la Dumnezeu. Après une réunion comme cela, Așa. certainement, nous croyons au Dieu des Cu miracles. siguranță nu credem în Dumnezeul minunilor. Une heure après, O oră după, commencez à vous gratter. începe să vă scărpinați. Je ne sais pas si c'est vraiment possible. Nu știu dacă chiar este posibil. Pour les autres, Pentru peut-être. ceilalți. Alors nous commençons à écouter la voix du Și diable. atunci începem să ascultăm vocea Et nous diavolului. commençons à faiblir dans la Și începem foi. să slăbim în credință. Abraham, il nous a dit sans faiblir dans la foi. Și mi se spune că Avram, fără să slăbească în Une credință, foi constante. o credință constantă, stabilă. Amen. Il est dit dans le même verset, Este spus în același verset, il ne regardait pas, il ne considérait pas son corps. el nu se uita la trupul său. Voilà le grand mensonge. Iată marea minciună. C'est-à-dire que nous considérons ce qui est visible. Adică noi ne uităm la ceea ce este vizibil. J'ai des problèmes avec mon fils. Am probleme cu fiul meu. J'ai des problèmes avec ma fille. Am probleme cu fata mea. J'ai des problèmes avec mon mari. Am probleme cu soțul meu. J'ai des problèmes. Am probleme. Il ne considérait pas, lui, ce qu'il voyait de visible. El nu se uita la ceea ce era vizibil. Il ne se considérait pas son corps. Nu se uita la trupul său. La foi, c'est de regarder uniquement à l'auteur de la foi. Credința este doar să te uiți la autorul credinței. La hauteur de la voix. Dieu lui a parlé. L'auteur de la voix, de la voce. Tu vois? Non, il regardait l'auteur, autorul. De cine a dat acest glas. Voilà. C'est vrai qu'en allemand, en français, un papa, ça se croise, hein? C'est pas facile le français. Mais lui, il avait compris le processus. Dar el a înțeles procesul. Il dit, dès que je regarde un peu à droite, A spus, îndată ce mă uit la dreapta, à gauche, la stânga, je suis perdu. sunt pierdut. Je dois regarder à l'auteur, Trebuie să mă uit la autor. celui qui m'a parlé. Cel care mi-a vorbit. Et il continue à regarder. Și continua să se uite. Il a dit, El a spus. il a promis. El a promis. Lui, la Bible dit que tout homme soit considéré comme menteur et Dieu pour vrai. Biblia spune orice om să fie găsit mincinos și Dumnezeu adevărat. Il avait déjà compris cela. El a înțeles Et aceasta. le plus grand des menteurs, Și cel mai mare mincinos c'était lui. era el. Sa chair, Firea lui, ses carnea, raisonnements. gândirea lui. C'était un mensonge. Era o minciună. Alors il regardait seulement à El se Jésus-Christ. uita doar la Iisus. Il ne regardait pas son corps, Nu se uita la trupul à ce său, que lui pensait. la ceea ce gândea À son el. corps, ses yeux qui disaient voilà La mon trupul său corps, care spunea, la ochii săi care spuneau, iată trupul meu, sans faiblir dans la foi. fără să slăbească în Il credință. regardait à la bonne direction. Se uita în direcția Pour bună. nous, c'est important aussi de regarder toujours dans la bonne Pentru direction. noi este important să ne uităm mereu în direcția bună. La croix, Crucea. c'est de là vient la foi. De acolo vine credința. Qu'est-ce qui s'est passé à la croix? Ce s-a petrecut la Pour cruce toi. pentru Mais tine? qu'est-ce qui s'est passé Ce s-a réellement? întâmplat cu Il a adevărat? tout accompli. El a împlinit tot. Amen. Et Dieu veut que nous puissions grandir dans la foi. Dumnezeu vrea ca noi să creștem în Vous credință. savez quoi? Știți ce? Le prix qu'il a payé. Prețul care l-a plătit Il est tellement énorme este atât de enorm que tu ne peux pas être vaincu. că tu nu poți fi învins. Le prix qu'il a payé Prețul care l-a est plătit tellement précieux, este atât de prețios, est tellement grand, este atât de mare, que c'est suffisant pour que tu aies la victoire. că este de ajuns ca tu să ai biruință. Amen. Amin. C'est un prix suprême. Este un preț suprem. Il est capable de donner la victoire non pas seulement à un homme, El este capabil nu să dea biruință doar la un singur om, avec la suprématie de son sacrifice, cu supremația mais à jertfei lui, tous les hommes qui croiront la en ce toți sacrifice oamenii care vor crede et în qui jertfă regarderont uniquement à la croix. și care se vor uita doar la cruce.
Cela devrait déjà Aceasta ar trebui nous stabiliser dans să la ne foi. stabilizeze în credință. Son prix a été tellement grand. Prețul lui a fost atât de mare. La Bible dit comme ça, Biblia spune așa, qu'il a dépouillé les autorités, că el a dezbrăcat les autoritățile, autorités démoniaques. autoritățile demoniace. C'est-à-dire que, comme disait un prédicateur, je me souviens, Cum spunea un je vois predicator, encore l'image, îmi comment il amintesc, présentait ces văd choses-là. imaginea cum prezenta aceste Le lucruri. diable, c'est un chef. Diavolul este un șef. Il l'a dépouillé, il l'a dégradé. El a dezbrăcat, l-a degradat, C'est-à-dire déshonoré adică l-a dezonorat devant tout le monde în fața la toată lumea. par la sacrifice de la croix de Prin Golgotha. jertfa de la Golgotha. Amen. Du diable vient le péché et vient la mort. De la diavol vine păcatul și moartea. Et le Seigneur a brisé la puissance du péché et de la mort. Domnul a zdrobit puterea păcatului și a morții. Il a dépouillé les El autorités. a dezbrăcat autoritățile. Gloire à Dieu. La Bible ajoute, Biblia adaugă, il ne douta point au verset 20, la versetul 20, el nu s-a îndoit par incrédulité. prin necredință. Amen. Nous ne réalisons pas que nos doutes Noi nu realizăm că îndoielile noastre méprisent la înjosesc puissance de Dieu. puterea lui Dumnezeu. Quand la Bible dit il est impossible Când de Biblia plaire à spune, Dieu, este imposibil să Sans la fii plăcut lui Dumnezeu fără credință. c'est-à-dire sans avoir confiance. Adică fără să ai încredere în Dumnezeu. Imaginez-vous, Joseph a pris l'exemple d'enfants, Iosif les parents. a luat exemplu copiilor părinții. Imaginez-vous qu'un petit enfant dit moi je doute de mon papa. Imaginați-vă că un copil mic spune, eu mă îndoiesc de tatăl meu. Il dit ça, mais non, je ne Îi crois spune pas. asta, dar el nu cred. Et il m'a promis ça, mais non, je Mi-a ne crois promis pas. aceasta, dar nu cred. Alors, pensez un peu. Gândiți-vă un pic. Un enfant qui doute de ses parents. Un copil care se îndoiește de părinții lui. En général, les enfants, excusez-moi, În general, copiii, quand leurs parents disent, tu sais, tu vas avoir ça. când părinții îi spun, Sunt deja și content. o să ai asta, ei deja sunt Ah, bucură. gloire à- Ils ne disent pas gloire à Ei nu spun Dieu. să la Dumnezeu. Merci Îi papa. spun, mulțumesc, tată. Je vais recevoir le cadeau. O să primesc cadou. Et déjà, ils le vivent. Deja el Sans le recevoir. fără să-l primească. Les enfants, Copiii ils ont confiance. au încredere. Quand le papa leur dit quelque Și chose, tatăl le spune ceva. tu auras ça. Vei avea asta. Ou on partira en vacances dans tel endroit. Sau vom pleca în vacanță în acel loc. Bien sûr, quand les enfants grandissent, Bineînțeles, când copiii cresc, les parents ne sont pas toujours des style Abraham. părinții nu sunt mereu în stilul lui Avram. Oui, mon fiston, tu auras bien sûr un cadeau. Da, fiul vei avea un cadou. Les enfants, quand ils sont adolescents, ils disent, parle toujours, je te connais. Ei, când sunt adolescenți, spun, vorbește, te cunosc. Mais un petit enfant, Dar un copil mic, il accepte. acceptă. Ben, heureusement que tous les parents ne sont pas, je vais dire, avec des attitudes trop prétentieuses qui ne correspondent pas à la Că nu réalité. toți părinții sunt cu atitudini pretențioase, care să nu Mais c'est corespundă un cu exemple realitatea. que je vous dis. Dar este un exemplu care vă spun. Un petit enfant, Un copil mic, il a confiance. el are încredere. Quand le papa ou la maman Când promit tatăl quelque sau mama chose. promite ceva. Et Dieu ne supporte pas Și Dumnezeu nu suportă quand les croyants, când credincioși ils doutent de Dieu, se îndoieze de Dumnezeu. sans douter, la Bible dit. Biblia spune, fără să te îndoiești, Sans aucun doute. fără nicio îndoială, Même pas un microbe de doute. nici măcar o îndoială mică. Sans incrédulité, il est ajouté. Il ne douta pas El nu s-a par îndoit incrédulité prin necredință au sujet de la promesse de Dieu. de promisiunea lui Dumnezeu. C'est extraordinaire. Este extraordinar. Il ne douta pas. El nu s-a îndoit. Non, c'est comme ça. Nu, este așa. Même si les circonstances prouveraient le contraire. Chiar dacă circumstanțele ar arăta contrarul. La Bible dit dans l'épître de Jacques, Biblia spune în Iacov, celui qui doute cel care se îndoiește est comme les flots de la mer. este ca valurile mării. Hein, ça monte, ça descend. Urcă, coboară. C'est pour cela que Abraham De aceea Avram nous montre que son attitude, ne arată că atitudinea lui c'était une attitude d'une foi parfaite. a fost o atitudine a unei credințe desăvârșite. Il s'est accroché à la promesse de Dieu, El s-a agățat de promisiunea lui Dumnezeu. comme notre frère l'a dit Vittorio dimanche Cum passé. fratele nostru Victoria a spus duminica trecută. Et la Bible dit il fut fortifié par la foi. Și Biblia spune a fost întărit prin credință. Alors, ce serait intéressant de voir Ar fi interesant să vedem comment Abraham se fortifiait. cum se întărea Avram. Parce que ça a duré quand même des années Clar, avant a qu'il durat vive la promesse. ani până să trăiască promisiunea. Il ne pouvait pas simplement mettre la promesse de Dieu dans une armoire Nu putea să pună doar promisiunea lui Dumnezeu et într-un dulap attendre passivement și să aștepte pasiv
pendant toute cette période d'attente, În timpul acestei perioade de il așteptare, mangeait des vitamines pour se el fortifier dans la mânca foi. vitamine ca să se întărească în credință. Alors, il se souvenait, El își amintea, Dieu m'a dit, Dumnezeu mi-a spus, Dieu m'a dit. Dumnezeu mi-a spus. Il est important de faire agir nos souvenirs. Este important să facem ca amintirile să revină. Dieu a fait ça pour nous. Dumnezeu a făcut aceasta Vous savez que tous les hommes Știți că toți oamenii ont été confrontés au doute. au fost confruntați cu îndoiala. Et ils se disent, mais est-ce que Dieu va quand même répondre? Și spun, oare Dumnezeu va răspunde? Si Abraham est le père de la foi, Dacă Avram este tatăl credinței, parce que Abraham était l'exemple, pentru că Avram era exemplu, il n'a pas douté. el nu s-a îndoit. Élie a douté. Ilie s-a îndoit. Jean-Baptiste a douté. Ioan Botezătorul s-a îndoit. Beaucoup d'hommes de Dieu, de grands hommes de Dieu ont douté. Mulți oameni al Dumnezeu s-au îndoit. Mais lui, il est écrit sans douter, El este scris fără să se îndoiască, par incrédulité, prin necredință, au sujet de la promesse de Dieu. despre promisiunea lui Dumnezeu. Il s'est fortifié par la foi. El s-a întărit prin credință Alors, il est dit ici, și este spus aici, donnant gloire à Dieu. dând slavă lui Dumnezeu. Comment il se fortifiait? Cum se întărea? Il donnait gloire à Dieu, Il louait le Seigneur à l'église. lăuda pe Domnul la biserică. Amen, il était toujours là, le El premier. era acolo primul. Les autres peut-être le regardaient. Ceilalți poate îl priveau. À ce qui paraît, tu vas avoir un gosse. Se pare că vei avea un copil. Alors les gens le regardaient, mais tu devrais Oamenii se plutôt uitau. avec le front plissé, Poate ar trebui să fie un pic cu fruntea ridé ou abattu. ridată, abătută. Les années sont en train de passer. Anii trec. Tu vieillis de plus en plus. Îmbătrânești din ce în ce mai mult. Déjà, tu étais vieux quand tu as eu la promesse. Deja erai bătrân când ai avut promisiunea. Mais là, ça avance un peu plus. Și Là. anii trec. Alors, il louait Dieu. Dar el lăuda pe Dumnezeu. Et je crois que c'est très important de comprendre ce Eu cred că processus. este important să înțelegem acest proces. Quelqu'un, la louange est, comment dire, un signe de bonne santé pour un chrétien. Lauda este un semn de o sănătate bună a unui creștin. Et aussi de signe de bonne santé de l'Église. Și un semn al bunei sănătăți a bisericii. Et lui, il se fortifiait en Și donnant gloire à Dieu. se întărea din slavă lui Dumnezeu. Ah, là, il faut le faire, là. Acolo trebuie să o faci. C'est facile de dire ça, frère Vincent, de prêcher ça. Este ușor să Mais quand ça va mal, să predici așa, dar când lucrurile merg rău, t'as envie de louer Dieu. ai chef să lauzi pe Dumnezeu. Mais lui, il a compris Dar el a înțeles que si je me tais, că dacă eu tac, les puissances des ténèbres vont venir. puterile întunericului vor veni Avec toutes ces voix mensongères. cu toate aceste voci mincinoase. Mais en donnant gloire à Dieu, il écarte tous les Dar nuages. prin slavă lui Dumnezeu, el depărta toți norii, De toutes ces voix mensongères. toate aceste voci Et mincinoase. il voit uniquement l'auteur de cette voix. El vede doar autorul acestei voci. Amen. Il a promis. El a promis Et il louait Dieu. și el lăuda pe 2 Dumnezeu. ans, 3 ans après, il 2 louait ani, Dieu. 3 ani, el lăuda pe 5 ans Dumnezeu. après. 5 ani după. Vous allez me dire, mais c'est dur d'attendre. Veți spune, dar este 1, greu să 2, aștepți. 3, 4, 5, 20 ans, 20 plus. ani, mai mult. Mais plus il attendait, Dar cu cât aștepta mai mult, et plus la bénédiction était grande. cu atât binecuvântarea era mai mare. Plus Dieu lui demandait de la patience, Când Dumnezeu îi cerea răbdare, et plus la bénédiction se cu fasse atât répandre binecuvântarea se răspândea sur sa famille, peste familia lui sur toutes les nations, și peste toate neamurile. à cause de sa foi, Din cauza à credinței cause de lui, sa din patience. cauza răbdării Je ne lui. sais pas si vous comprenez. Nu știu dacă înțelegeți. Parfois les épreuves sont dures, Câteodată încercările sunt mais plus grele. les épreuves sont dures, Dar cu cât încercările sunt mai grele, plus l'or va être purifié. cu atât aurul va fi curățit. Amen. Plus ça va être au bénéfice des autres. Cu atât mai mult va fi în beneficiul celorlalți. Quand la Bible dit louez Dieu en toute occasion. Când Biblia spune lăudați pe Dumnezeu cu orice ocazie. Amen. Rendez grâce à Dieu. Mulțumiți lui Dumnezeu. Voilà. Encore quelque chose qui est très intéressant ici, Încă ceva care este foarte interesant aici, au verset 21. la versetul 21. Ayant une pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. De plin încredințat că El ce făgăduiește poate să-și împlinească. Voilà encore, j'allais dire, un synonyme Iată încă un sinonim de cette foi. al acestei credințe. Conviction, Convingere, une pleine conviction. o plină convingere. Alors, quand la chose est pleine, Și când lucrul este plin, il n'y a pas moyen de mettre un gramme d'incrédulité. nu mai poți să pui niciun gram de necredință. Parce que c'est une pleine Pentru că este conviction. o de plină Il convingere. avait une telle conviction El avea o așa convingere qu'il se disait, că își spunea, si Dieu l'a dit, dacă Dumnezeu a spus, pas de problème. nicio problemă. Il l'a dit. El a spus.
quand Dieu lui a dit, va sacrifier ton fils Isaac, Când Dumnezeu a spus, du-te și jertfești pe fiul tău Isaac, il avait une pleine conviction. el avea o deplină convingere. Parce qu'il avait dit à ses serviteurs, Pentru că a spus la slujitorii săi, nous allons revenir. noi vom reveni. Il n'a pas dit, je vais revenir, Nu peut-être o que să je vais reveni revenir. sau poate voi reveni. Il a dit, nous allons revenir. Noi vom reveni. Alors qu'il était là avec son couteau, Pe când era acolo cu cuțitul et il était prêt à sacrifier și Isaac. gata să-l jertfească pe Isaac, Il savait qu'il croyait en Dieu de résurrection. el știa că credea în Dumnezeu în înviere. Il savait que la promesse était puissante pour lui et pour toutes les nations. Știa că promisiunea era puternică pentru el și pentru toate neamurile. Si Dieu me demande de faire ça, Dacă Dumnezeu îmi cere să fac aceasta, c'est qu'il va se passer encore un autre grand miracle. încă o altă mare minune. Il va se passer quelque chose. Ceva se va întâmpla. Mais je fais confiance en Dar Dieu. îi fac încredere. Une pleine O conviction. plină convingere. Amen. Alors voilà ce qui fait que Dieu l'a justifié, la Bible dit. Iată ceea ce face că Dumnezeu l-a socotit C'est neprihănit. pourquoi cela lui fut imputé à justice. De aceea credința aceasta i-a fost socotită ca neprihănire. La Bible dit que le juste vivra par la foi. Biblia spune că cel neprihănit prin credință va trăi. Et cet homme, Abraham, Și acest om, Avram, Dieu lui a dit, a déclaré, Dumnezeu a spus, a declarat, cet homme est un homme juste acest om este un om neprihănit à cause de sa foi. din cauza credinței Non lui. pas à cause des rites de la loi, Nu din cauza legii, ritualului mais à legii, cause de sa foi. La ci Bible din dit cauza en Romains. credinței lui, spune Biblia în Romani. Que le Seigneur soit béni. Dumnezeu să fie binecuvântat. Mais cette justice, Dar această neprihănire elle ne s'arrête pas à Abraham. nu se oprește la Avram. Et voilà maintenant que Paul, après avoir décrit la nature, l'aptitude, la foi d'Abraham, Și iată acum Paul, după ce a descris natura, atitudinea, credința lui Avram, son langage change. limbajul lui se schimbă Il se tourne vers nous. și se întoarce către noi. Ce n'est pas à cause de lui seul qu'il est écrit que cela lui fut imputé. Verset 23. Dar, versetul 23, dar nu numai pentru el este scris că i-a fost socotit ca neprihănire. Maintenant, Paul veut nous ouvrir l'esprit. Acum Pavel vrea să ne deschidă mintea. Verset 24. Versetul 24. C'est encore à cause de nous à qui cela sera imputé, à nous qui croyons en celui qui a ressuscité des morts, Jésus notre Seigneur. Ce este scris și pentru noi, cărora de asemenea ne va fi socotite nouă celor ce credem în Cel ce a înviat din morți pe Iisus Hristos, Domnul nostru. Amen. Maintenant, cela sera imputé à justice pour nous aussi. Acum ne va fi socotită ca neprihănire și pentru noi, de Si nous asemenea. croyons que Dieu a ressuscité Jésus notre Seigneur, Dacă noi credem că Dumnezeu l-a înviat pe Iisus, Domnul nostru, cela sera imputé aussi à nous à justice. ne va fi socotită și nouă ca neprihănire. Verset 25. Versetul 25. Si nous croyons qu'il a été livré pour nos offenses, Dacă noi credem că El a fost dat pentru fără de legile noastre cela sera imputé pour nous à justice. și va fi socotită neprihănire de asemenea Si pentru nous noi, croyons qu'il a été ressuscité pour notre justification. dacă credem că a fost înviat pentru neprihănirea noastră. Est-ce que Dieu peut trouver en nous Oare Dumnezeu poate să găsească în noi des croyants credincioși qui disent care să spună Dieu l'a ressuscité des morts. Dumnezeu l-a înviat din morți. Il était le loin de Dieu. El a fost unsul lui Dumnezeu. C'était le vrai Messie, le A fost Sauveur. adevăratul Mesia, Mântuitorul. Dieu a vaincu la mort. Dumnezeu a învins moartea. La plus grande puissance qui existait dans l'humanité, Cea mai mare putere care exista în omenire, Dieu l'a ressuscité. Dumnezeu l-a înviat. Amen. Est-ce que Dieu peut trouver en nous Oare Dumnezeu poate să găsească în noi des gens qui croient totalement, avec une pleine conviction, oameni care să creadă în totalitate, cu o deplină convingere, qu'il a été suspendu à la croix că El a fost suspendat pe cruce pour nos péchés? pentru păcatele noastre. Est-ce que nous croyons cela Oare noi credem aceasta pour nos péchés? pentru păcatele noastre? Tous nos péchés. Toate păcatele noastre. Il peut les mettre dans la mer de El l'eau. poate să le arunce în marea uitării. J'ai beaucoup apprécié ce que Joseph a dit. Am apreciat mult ceea ce Iosif a spus. Ce qui est passé, passé. Ceea ce a trecut, a trecut. Aujourd'hui. Astăzi. Dieu peut toujours remettre le calendrier Dumnezeu poate să pună mereu calendarul, et le remettre à jour. să-l pună la zi. Le changer le calendrier pour toi seul. Să schimbe calendarul doar pentru tine singur. Tous les autres jours, c'est vrai. Celelalte zile s-au terminat. Aujourd'hui, c'est un nouveau jour. Astăzi este o nouă zi.
C'est le premier jour de l'année, si je peux m'exprimer comme ça. Prima zi din an, dacă pot să spun așa. J'efface tout. Șterg totul. C'est le premier jour pour toi pour un nouveau départ. Este prima zi pentru tine, pentru o nouă plecare. Amen. De croire qu'à travers son sacrifice, Să crezi că prin jertfa Lui, c'est pour tous nos péchés, este pentru toate păcatele afin noastre, qu'il y ait un nouveau jour. ca să fie o nouă zi. S'il est ressuscité, Dacă El a înviat, c'est pour prouver au diable, este ca să dovedească diavolului. ces personnes-là, Aceste persoane, je les ai justifiées. le-am făcut neprihănite. Amen. S'il était resté dans le tombeau, Dacă ar fi rămas în mormânt, il n'aurait pas pu être un médiateur pour nous. n-ar fi putut fi un mijlocitor pentru noi. S'il était resté dans le tombeau, Dacă ar fi rămas în mormânt, nous serions aussi restés dans le péché. și noi am fi rămas în păcat. 1 Corinthiens chapitre 15. 1 Corinteni capitolul Si 15. Christ n'est pas ressuscité, Dacă Hristos nu a înviat, nous ne pouvons pas être sauvés. noi nu putem fi mântuiți. Et nous mourrons dans nos péchés. Și vom muri în păcatele noastre, spune Biblia. Et sa résurrection, Dar învierea Lui il a fait, comme il est dit, pour notre justification. a făcut-o ca să fim socotiți neprihăniți. Que le Seigneur soit béni. Domnul să fie binecuvântat. Peut-être que nous n'arrivons pas à entrer dans cette scène. Poate noi nu putem să intrăm în această scenă. Peut-être que nous n'arrivons pas à être là, dans la réalité de ces mots. Poate nu putem să fim în această realitate a acestor cuvinte. Et cela ne ce sont que des lettres qui sont frappées mécaniquement dans notre Și tête. acestea sunt litere doar care intră mecanic în capul nostru. Tu es juste, Tu ești neprihănit. toi qui crois. Tu care crezi. Non, c'est pas possible. Nu, nu este Tu posibil. regardes dans la mauvaise Te direction. uiți în direcția rea. Tu es juste, Tu ești neprihănit. parce qu'il est mort pour toi. El a murit pentru tine. Si tu l'acceptes de tout ton cœur, Dacă accepti în toată inima, si tu te repens de tout ton dacă te cœur, pocăiești în toată inima, ce sacrifice-là această jertfă est tellement puissant este atât de puternică pour effacer non pas 10 péchés, ca să șteargă nu 10 păcate, péché. 100 de păcate, mais des millions et des millions de și péchés. milioane și milioane de păcate peste Si această nous lume. pouvions comprendre Dacă am putea înțelege la valeur du sacrifice de Jésus, valoarea jertfei lui Iisus Hristos, que le Seigneur soit béni. Domnul să fie binecuvântat. Amen. C'est pour cela que chacun d'entre nous doit se fortifier dans la foi De aceea fiecare dintre noi trebuie să se întărească în credință sur le grand sacrifice de Jésus-Christ. despre marea jertfă a lui Iisus Hristos. Abraham s'est fortifié dans la foi par les moyens qu'il avait Avram s-a întărit în credință prin mijloacele care le avea, pour ne pas laisser le doute entrer. ca să nu lasă îndoiala să intre. Abraham n'avait pas la Bible pour être fortifié dans la foi. Avram nu avea Biblia ca să fie întărit în Mais il credință. a pris les ustensiles, les moyens qui étaient là A disponibles luat pour lui. mijloacele care le avea la Il dispoziție. avait entendu une voix. El a auzit o Il voce. s'accrochait sur cela. El s-a accroșat la Mais aceasta. nous avons un moyen Dar noi avem un pour nous mijloc fortifier dans la ca să ne foi. întărim în C'est la credință. croix de Golgotha. Nous avons un moyen suprême. Avem un mijloc suprem. On devrait donner la gloire à Dieu. Ar trebui să dăm slavă lui Dumnezeu. On devrait se réveiller. Ar trebui să ne trezim. On devrait se relever de notre Ar trebui să découragement. ne ridicăm din descurajarea On noastră. devrait se relever du poids de nos Să péchés. ne ridicăm de sub greutatea păcatului. Abraham était un homme obéissant. Avram a fost un om ascultător. Vous savez, quand vous êtes obéissant, Știți, atunci când sunteți ascultător, vous avez de l'assurance. aveți siguranță. Quand un enfant n'est pas obéissant, Când copilul nu este ascultător, il reste longtemps dans sa chambre. rămâne mult timp în camera lui. Qu'est-ce qu'il fait? Je ne sais pas. Ce face? Nu știu. Mais il n'a pas l'assurance d'être avec le papa et la maman. El nu are siguranța de a fi cu tatăl și cu mama. Maintenant, je ne vous dis pas que c'est, dire, une vérité absolue. Hein. Acum nu vă spun că este un adevăr absolut. Mais, vous savez, Dar parfois, știți câteodată, tiens, il ne descend pas. uite, nu coboară. Peut-être qu'il fait ces petits trucs. Poate că face lucruri. Mais quand quelqu'un a de l'assurance, Dar când cineva are siguranță, il n'a pas peur de s'approcher de son Dieu. nu este teamă să se apropie de Dumnezeul lui. Vous avez de l'assurance. Aveți siguranță. Et l'assurance, Și siguranța ça va vous produire la foi. va produce credință. Papa, Tată, j'ai besoin de ça. am nevoie de asta.
Parce que vous êtes dans un état d'obéissance, Pentru că sunteți într-o stare de vous ascultare, êtes presque certain que vous allez obtenir l'autre chose que vous allez demander. sunteți aproape sigur că veți primi lucruri care le-ați cerut. Amen. L'obéissance Ascultarea produit l'assurance. produce siguranță Et l'assurance și siguranța produit la foi. produce credință. Que le Seigneur soit béni. Domnul să fie binecuvântat. Juste pour terminer. Doar ca să termin, Alors, j'aime beaucoup ce passage d'Abraham et je l'ai beaucoup apprécié ces îmi place 2-3 jours. mult acest pasaj al lui Avram, l-am apreciat mult aceste zile. Et si on dit que Abraham est le père des croyants, Și dacă spunem că Avram este tatăl credincioșilor, ça doit aussi nous interpeller, trebuie de asemenea să ne interpeleze nous les parents, pe noi părinții, nous les papas. pe noi tații. Si Abraham était le père de ses enfants, Dacă Avram era tatăl copiilor lui, nous aussi en tant que parents, și noi de asemenea ca și părinți, tați, nous devrions être un exemple de foi trebuie să pour nos fim enfants. un exemplu de credință pentru copiii noștri. Parce que je crois que c'est très important Pentru că mă gândesc că este foarte important que nos enfants puissent voir ca copiii noștri să vadă des parents qui ont la foi en Dieu. părinți care au credință în Dumnezeu. Cela va être toute une influence dans leur vie. Aceasta va avea o mare influență în viața lor. Mes parents ne sont pas uniquement des parents religieux. Părinții mei nu sunt doar părinți religioși, Ce sont des hommes, des personnes qui ont la foi. sunt persoane care au credință în Dumnezeul lor. Ils sont solides. Ei sunt solizi. Et vous allez voir que vos enfants vont être attachés à vous. Veți vedea că copiii voștri vor fi atașați de Parce voi, qu'ils vont voir en vous des hommes et des femmes de foi. pentru că vor vedea în voi bărbați și femei de credință. Je vous invite à vous Vă invit să vă ridicați. Est-ce que nous pourrions donner gloire à Dieu Oare noi putem să dăm slavă lui Dumnezeu pour sa bonté, pentru bunătatea Lui, pour les moyens qu'il nous donne à la disposition pour que nous puissions être des hommes de foi? pentru mijloacele care ne pun la dispoziție ca să fim oameni ai credinței? Est-ce que vous vous rendez compte aussi de tout ce qui se passe autour de nous? Oare vă dați seama de tot ce se întâmplă în jurul nostru?